Ieri a fost o zi încărcată pentru salvamontiștii din Zărnești. Toți s-au ocupat de salvarea câte unui turist accidentat pe munte. A fost un scenariu care să-i pună la încercare pe salvatori și chiar dacă au muncit din greu, n-au greșit niciun pas. De la găsirea rănitului la predarea lui în siguranță pe mâinile medicilor, totul a fost executat ca la carte. Cea mai grea încercare pentru salvamontiști a fost intervenția asistată de elicopter. Din numărul mare de intervenții, niciuna nu a dezamăgit publicul, format din salvatori profesioniști. Exercițiile au avut un grad înalt de risc și dificultate. Scenariul exercițiului a fost la coborârea pe tiroliană a unui accidentat, lansarea direct în drum la ambulanță. Urmează apoi un exercițiu de salvare cu ajutorul elicopterului, evacuarea unui presupus accidentat dintr-o zonă greu accesibilă. E și greu și periculos și toate la un loc, întrucât în primul rând trebuie să avem grijă de viața oamenilor noștri și implicit a celor care îi salvăm. Exercițiul demonstrativ a făcut parte din Festivalul Meseriilor Montane, care se desfășoară în aceste zile în Zărnești. Chiar și primarul localității s-a convins de calitățile salvamontiștilor. Este un exercițiu care noi l-am mai realizat în această zonă și este binevenit pentru că cu această ocazie verificăm și pregătirea salvamontului. Proiectul este originar din Alpii francezi, unde a ajuns la cea de-a 20-a ediție.